Salutare, bine v-am regăsit la nou episod. Iată-l pula, bă, ce dansare asta, vibrează, ia s-a și bășit. În fine, mă rog, a venit după mult timp un episod nou cu Five Nights at Maggie's. Nu știu ce scrie, în fine, mă rog. Doamne, o să mergem în episod, nu știu, încă nu sunt sigur, trebuie să mă uit, cu ceva, adică nu e gaming, e vlog. Și e și Eric și David acolo. O să new game și dăm după aia. Continue, că am ajuns la noaptea a doua, da. Dăm new game. Așa. Întâi aici te uiți dacă vine un balaur închis ușa acolo și te și pești. Lasă mut. Ce camera unde sunt ei? Aici. S-a apărut și un porculos pe ecran și atunci trebuie să te uiți, cred că pe aici. Odată venise unul aici și făceam eu așa parte și dintr-o dată a venit la ușă și trebuie să... Adică nu dacă apeși odată și ea se închide, trebuie să ți-a apăsat. Și n-ai curent. Stai. Așa. Bă, și nu uitați de like. Vă rog eu like și abonați-vă. Să vă abonați, că dacă nu... Vreau să vă abonați ca să fiu și eu mai șmecher. Mă rog, mai șmecher. Să facem 20 de abonați. Plictisitor. Bă, da. Aoleu, pică pixul. Am eu un pix digital. Lanterna stătea singură. Bă, o să pleacă primul ăsta, ori ăla, galben. Ăsta galben era acolo în lobby de dansa. Și după aia asta cu lupea. Și eu stai best, nu știu ce cred. Tot la galben și asta cu verde. Și desen. Cred că ei nu se duc dacă eu mă uit în continuu aici. Dar cele mai apropiate camere asta. Și 7 baia. Vedeți? Alea 6 și 7 sunt ușile astea de aici. Baia e în stânga. Și de Barava e în dreapta. Ce e asta? Uite, un corp de balomboi. Aici arcade. Da. Că uite, avem harta jos acolo. Zice eu. Am și al doilea joc de la asta. Măcar pe primul terminat. Voi ce mai faceți? V-a plăcut? Au trecut sărbătorile Crăciunului. Mâine mai e boboteaza. Și gata. Revelionul. Am intrat
Asta e primul episod din 2024. Primul episod. Dacă ați văzut artificii, dacă v-a adus Moș Crăciun ce v-ați dorit, dați un like. Și spuneți în comentarii ce. Ionei, nu... Ma, porculos! Ultra porculos. Ma, ce m-a speriat. Eu cream că trebuie să te uiți în vent, dar porculos ăla vine ca nebun. Ia uite și pe ăla. Lasă-mă, bă, în pace. Mor aici de inimă. Doamne. Welcome to your job. I'm recording these tapes to help you get settled on your first night. I'm guessing you'll be replacing me after I quit this job in about a week. I'm gonna warn you, this place is a nightmare. I don't really like it here, but, well, money is money, I guess. Anyway, let's start with the basics. Eu, la vida și eu. You have a computer in front of you with the camera system. To change the cameras, just use the numbers on your keyboard. Behind you, you have the Zice, Romule, să știi că mie nu-mi place oricine mi-a dat jobul ăsta. And then under the desk, you have the vent system. I will explain later why you need to use that. Now, there are a lot of things happening in this place at night, mainly involving the animatronic characters. You see, they tend to move for some reason. I asked the company about it, and they just told me it has something to do with their security systems malfunctioning. I don't really know, and I don't really believe that either. You might have already heard the stories and stuff from this Acum nu place. mai pot să-l opresc. A lot of people saying the spirit of the Nu, elder o is să stăm haunting cu the asta, place să because, vorbim, well, să he vorbească died el here. cu noi și... Guessing you know all of this. Or at least Eu nu m-am spălat anyway, pe dinți. going back to the Trebuie să-l animatronics, spăl. there are 5 of them on the stage. You know, Maggie, Chachi, Ce Lola, termin Hank, and Flower. episodul ăsta. And then there's that other one in Mă Parts rog, and Services, poate but și we'll când talk about him later. facem, So let's adică start după with ce luăm Maggie pauză. and Lola, you know, the yellow cat, the orange dog. So they'll Sau try to ce? go to your office, Hai mai and they'll try to get in repede. through the hallway behind you. When you see them close to you, just close the door and they'll Ce mă eventually doare go away. într-o parte dintre că Now, chiar for ieri mi-am Chachi the scos. pig, you'll see him Știți cum very e right pe past the panourile camera. alea Whenever you la see him, dentist, just cum e un change the dinte camera și really cu fast. picioarele alea You'll, așa în jos? you'll be okay. Bă, frate, așa era If you don't dintele change it meu. fast enough, though, he will Și start running nu towards e you. ca cum credeți voi, mi-a If the scos camera stopped working after you dintele saw și him, arată then cală și just spui bandaj turn acolo, around. spui. Chachi's in the Și hallway. gata, nu. If he is Dacă there, e close dinte the din door ăla and cu shut it rădăcini mare, nu ai voie să That should be all for mănânci tonight. și You să don't have bei to worry about the others yet. lactate. Well, see ya, Nu știu. and good luck. Nu, n-ai voie să mănânci în partea aia, nu. Multe chestii. Când mi apare porcul ăsta, uite. Eu mă uit la ei ca să nu plece. Hai. Piato. Eu sincer nu. Aici mă uit. Bă, mi-e frică. Vine ăștia pe mine. Eu aici mă uit pe ei până se face 6 dimineața. Bă, nebunesc. Iată. Vreau să stau pe borg.
N-am mai apărut. A apărut porcul. Bă. Hai mai repede. E 4. Hai să facă 6 să termină. Am ținut lumina, hopa! Hai, party! Și se spunează aici, în fața mea. Și nu mai nimeresc butonul ăla. Ca să închiși. Hai, o oră. Ah! Doi. Bă, nebunilor. Oricum, se face o oră și... Poate facem azi, mă mai gândesc în timp ce mă spăl pe dinți. Că o să pun pauză după noaptea asta. Să mă mai gândesc să... De ce? Bă, da, du-te! Gata! Ăsta e mai creepy decât originalul, sincer. Ia. După noi. Așa. Bă. Aoleu. Aoleu. Ce mă? Crâmvuștul ăla. Gata, hai că eu tai. Stai să-mi spăl pe dinți. Bă. Cine mai știe Super Aventură? Jocul ăla. Până atunci eu m-am mai aplatat un pic. Cred. Nici nu mai țin minte cât de mult. Dar am luat unii urși de gold. Hai să vedem. Am 20 urși de gold. No, yeah, baby. Bă. Prima oară eu vreau să ne jucăm un challenge la Epurilă Cârnățilă. Așa, Epurilă Cârnățilă, hai să vedem ce fi. Hai, să vedem. Știu. Nu, acolo cu ATV-ul e greu să te urci pe ele, stai să mergi. Sincer, e extrem de greu. Acum checkpoint-ul. Eu am terminat, dar acum chiar nu mint, am terminat de 8.
8 ori. Super aventure. Și mă gândeam eu de 9 ori chiar. Pentru că l-am terminat și lui Eric. Nu! L-am terminat odată și lui Eric. Dar acum cred că el știe, nu știu. Nu ne-am mai jucat de mult Super aventure. Nu că pierd. De ce fac eu pe șmecherul? Nu stau eu cu minte. Hop. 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 Bun. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. Am și aici checkpoint-ul. Vedeți? Nu! Opa! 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 Cred că Super Berry îi place. Ultima șansă. Dacă nu mor. Reiau ăsta, bă. Nu, bă! Ce? Asta nici nu trebuia să se întâmplă. Doamne. Cum? Oare? Opa! Ok, hai. Nu trebuia să-mi pice. Eu las. Trebuie așa să fac. Haide! Opa, hai, iepurașule, că-ți dau 2 de... nu știu ce fac cu tine. Te arunc, te distrug. Te dezintegrez. Te evapori. Gata. Bă, nu înțeleg. Cred că nu. Eu uite, dau la roată. Spin the well. Spinning Capitalos. Well of Fortune. Da, trebuie să am ăsta. Ca să pot să dau de... Bă, ce necioplit. Hai să vedem ce mai avem aici. Da. Nimic. Nu știu. Hai să vă arăt 2 lucruri. Hopa, hopa. Poate vi l-am arătat. Nu sunt sigur. Cred că pe primul vi l-am arătat, dar pe al doilea sigur nu. Bam. Bam, mi-a dat. Hopa. L-am ceva. De fapt, în apă. Intră în apă, măi, și nu te ne... Hai să nu-ți... Uite.
Dacă nu sună. Hai, mă. Nu mai vreau. Ce aici? Mamă, ce tare, gata. Hai sus, notă, cheluțu, notă, a! Răcitor cu Super Adventure. Vreau să ne facem caracterul. Tutorial, cum poți să te camuflezi, dacă ai. Trebuie doar un lucru, să ai pielea de aur. După aia te faci default. Așa. Nu, îți trebuie două lucruri. Îți trebuie pielea de aur și să ai pasărea invizibilă. Și gata. Bă, Doamne, de câte ori uit. Îți trebuie 3 lucruri. Pielea de aur, aia, păsărica, pasărea aia transparentă și să fii mic. Iar acum te duci tu unde vrei. Adică te duci unde vrei și unde ai din asta. Dacă ai. Bă, le ui pe toate cât îți trebuie. Dați-mă și trebuie. Mă rog, voi nu dați așa. Dar vă puneți aici așa. Trebuie maxim 2. Ca să mergeți să fiți voi al 3-lea. Așa. Le punem înapoi. Da, ca să fii șmecher, ca să te creadă lumea că ești level 1000, eu îmbrac așa. Și mi-au capul de zar. Și eu de Revelion. Așa m-am îmbrăcat eu de Revelion. Reclamă la fotbal! Craiova! Craiova, unde e Șolarul? Șleli. Ok, poate e undeva în domenici. Facem cu parcul și pe aia mergem cu cartul. Da, din prima. Hai cu cartul. Da, hai. Driftanus. Face drifturi. Fac sasul. Imediat. Gata. Continuăm cursa. Tu să bambă. Bine, și asta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, dați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa!